Ok. Așa cum ne spunea mai devreme aplicația, trebuie să introducem cartelă SIM și intră nano SIM-ul. E mai greu de luat de jos. Bun. Nano SIM-ul se introduce cu vârful înainte și cu fața către cameră. Da? Se pune aici. Vedeți că avem și o pensetă pentru a scoate în cutia camerei. N-am prezentat-o la unboxing. Bun, se va auzi un click când intră corect. La fel cu partea metalică spre față, spre spatele camerei. Da? Bun. La fel se aude un mic click. După ce am introdus asta, avem grijă să punem cum trebuie acest capac de cauciuc, să nu intre apă. În partea cealaltă, o să vedeți, are aici un mic dop de cauciuc pe unde se poate introduce cablul acesta care poate alimenta camera și încărca acumulatorii din cameră. Da? Acumulatorii, bineînțeles, trebuie să verificați dacă sunt aici și dacă sunt introduși cu plusul în sus. Vedeți că are o garnitură și aici pe interior, să nu cumva să o pierdeți, care etanșează cu ușița când se închide camera. Bun, aici se închidem corect. Apoi se scoate acest capac de cauciuc. Aici are două poziții. Poziția off este în jos. Dacă o dăm la jumătate, punem camera pe să declanșeze și să facă doar fotografii la fiecare declanșare a senzorului de mișcare. Sau dacă o dăm în partea de sus, camera este pusă pe video și va declanșa video, va face la fiecare declanșare a senzorului de mișcare, va face un videoclip scurt pe care îl puteți seta din aplicație. Imediat o să vă arăt. Când pornește camera, ați văzut, licăresc LED-urile astea roșu și roșii ambele, apoi se face acesta albastru și acesta roșu. În momentul în care va rămâne albastru, singurul acest LED albastru, atunci camera și-a luat singură setările, este conectată la rețea și ne putem reveni la aplicație. Haideți să revenim la aplicație. Imediat să bag eu codul ăsta. Bun. Și ne întreabă dacă becul albastru ne întreabă dacă după aproximativ un minut dacă LED-ul albastru este aprins. Și noi vedem deja că LED-ul albastru este aprins. Îi dăm Next. Ne întreabă dacă îi dăm voie să folosească camera noastră. Îi spunem da. Și acum trebuie să introducem. Enter the camera name and address. Using default name and address can go to the next step directly. Aplicația a citit codul QR de pe spatele camerei. Știe că asta este camera noastră. A introdus-o în memoria ei. Ne mai întreabă dacă ar trebui să... Deci dacă îi dăm voie UCON, ar dori să găsească și să se conecteze la dispozitivele din rețeaua locală. Și îi dăm voie. Bun. Device. Aici putem pune camera, numele camerei. Când avem mai multe camere, îi punem cam 1, cam 2, ce doriți dumneavoastră. Aici putem să-i punem o adresă. După locație, îi punem o adresă. O să vedeți din aplicație mai târziu cum puteți să o schimbați. Îi dăm terminare. Și în momentul ăsta ne spune că, s-a instalat camera cu succes. Îi dăm OK. Punem degetul pe cameră și în momentul ăsta, vedeți, avem camera, ne vede pe noi, da? Ne vede camera pe noi. Bun. Ne spune că pentru a da volumul mai tare să dăm pe ecran la dreapta, la stânga, ne mai învață cum putem să oprim sunetul. Camera are și sunet. Auziți cum sunetul de fundal se... Așa, putem să și vorbim pe cameră.